Dar vai să ia jos. Face trolul ca să-l aud eu. Dar să-l ridicheze să văd, să vă ies. Facem aici? Să strigăm cu toți mai tare.
Una din arofanii nația iau de soție, iubește soție, ca viață gălucească, faci să-mi sporească tăia de pământ, tăia de pământ. Cine sunteți voi, măi? Sădeni! Cine aveți mai mare? Dumnealui! Cine este dumnealui? Împărat! Alelei, alelei, tatăl meu pe când trăia, slugă ca el avea. Vindea și cumpăra, avea tot ce trebuia. Poate că le și fura. Asta treaba lui era. Ce-mi dați voi mie să-l pot prinde? Ce-mi cer? O copilă frumoasă să stau cu ea la masă. Dar două pui și un grindei să faci pot cu ai plăcitei. Când de la prima întâlneală, mă pui la asemenea osteneală, mă acest dus da hrăbesc, să futeți-l izvesc. Ia-l pe citarap, negru și buza și bagă la închisoare să nu vadă sumstoare. Așa bine să legați armele să-i reluați, nu cumva el să gândească viața noastră să răpească. Înălțate, împărate, dacă crezi că ai dreptate, judecă-vă cum se poate. Dacă nu, poruncește la ai tăi să taie capul mii de bucăți, să-l arunce multe părți. Bun venit la voi, haiduci, voi ai codrilor haiduci. De când stați pe la Pătești, n-ați trecut pe aici ciocoi. Rujiene, n-am văzut că pe aici de treceau cu moartea cale se întâlneau. Dar tu spune cine ești că pe loc te nimicesc. Eu sunt Ian cu Gianu, haiducul și Veltrăvani. Eu prin codri când intram cu boierii mă întâlneam, de toți banii jepeam. De rog vine ca să crezi, hai în codri ca să vin. Unde scoase cei mai mari, zacă și să boieri mari. Descoate cei mai mici, stau la pânda mea aici, care strigă ieși, rea sunt haiduci. De răspunsul cel mai grav mereu să fie arestat, preț legat de vânător că faci spadă și omor. 3 jene la închisoare, la ungă și la răcoare, în genunchi și la pământ că te pun sub genunchi. Măjiene la închisoare, măjiene, măi, la ungă și la răcoare, măjiene, măi, în lanțurile legați, măjiene, măi, și în temnița rugate, măjiene, măi, fă, Doamne, viața ușă, măjiene, măi, și la cuția rușă, măjiene, măi, saltiera să la roasă, măjiene, măi, să iasă și ea în afară, măjiene, măi. Cine se găsește oare să mă scape așa de ani închisoare? Vânător de la împărat, ce ne-ai dat să scăpați din lanțul dezlegat? Eu sunt mândru vânător, chitesc pasărea de zbor și pe tine mai ușor. 3 jene la închisoare, că împăratul milionare și la host mă să înghezare. Ia că eu un bețoban de bine ce mi-ai făcut merit să fii scăpași de lanțul dezlegat. O pungă de pol să-mi dai, armele să le predai. Bagă mâna pe pistoale și vei da de o pungă mare, plină toată de parale, au și mărdăritare. Iau și mă descăpași și din lanțul dezlegat. Cum văd că ne pierdă voi de pielea să jupești, din pielea voastră, asta e barca a noastră. Vă scăpați ianul nostru! Ianului nostru! Faceți-o unde spus! Înțelege sunt cârsați! Toate răsărutăți! Doar una a rămas! La ea când de nas! Scoală, scoală, măi, ciobene, măi, ciobene, măi, oile s-o îmbolnăvit, măi, ciobene, măi, de-o pustie și-o răbează, măi, ciobene, măi, de-o pustie și-o răbează, măi, ciobene, măi. Mereu, mereu ce vizi liceu, copilă, copiliță, cu doi de simiță, cu doi ca două mele și cu să lăsă pe buze. Mai vete, vetele, cum state catanie, cu plovezi la pălărie. Ce tot stai acolo în crând, unde fostă nu cântă? Ia mai știu ce o diseară, mai vezi soara și căpură cu amoră și gâța să mă scoți. Eu vă fi reies așa, tu vei fi mirele meu. Pentru că ne vom trăi, amândoi ne vom iubi. Mulți ani cu sănătate, să dea Domnul tot ce dorim, zile se duc,
Fericit!